Culturii duși de tot și oricât ai încerca, tot nu-i poți ajuta. Ce tot spui? De fapt, concret, veți vedea tot pe moment. Urmează sceneta matrimonială. Perfect, roșcată. Vă întreb pe dumneavoastră, cum doriți să fie fata? Să fie, dar cum să fie? Blondă sau brunetă? Nu, domne, ori blondă, ori brunetă. Bine, bine. Găsim pentru dumneata o brunetă, iar pentru dumneata... Nu! Cum așa, domne? O să spuneți numele dumneavoastră să vă introduc în baza de date. Cum, doamne, nu știi cum te cheamă? Cum, doamne, așa? Pe dumneavoastră te cheamă Dorel? Sau pe el? Da, ce pe cine cheamă Dorel? Lasă, te trec Dorel. Te trec Dorel. Pe dumneata cum te cheamă? Cum? E sigur? Deci Mirel și Dorel. O să vă arăt câteva fete care caută parteneri de viață. Asta cum ți se pare? Cum, domne, nu-ți place asta? Domne, ești pretențios. Ție cum ți se pare asta? E urâtul. Asta e urâtul? Dar asta cum ți se pare? Asta ce? Urâtul. Dacă asta e urâtă și asta e urâtă, asta cum ți se pare? Urâtul. Nu o scot la capăt cu voi. Voi o să-ți proști, nu vă pricepeți deloc la femei. O atins la un par cu apă și o pastilă găsită de știu. E secretara mea, nu e în baza de date. Cum vă, nu vă e rușine? Numai puțin. Desigur, am rezolvat cu Dostoevski, am mai rămas să vorbesc în Nabucco. Spune-i că acolo are rezolvă și că-l salut. Rezolvă Dorel. Da, vă salut. Numai bine să întâmplă. Voi vă bate joc de mine? Nu! Plecați în poliția! Bun! Vă nebunesc? Nu știu! Ori! Sau! Poate! Nu știu! Ori! A nebunit?